Mii de oameni au fost salvați de serviciul SMURD în jumătate de an de la lansare în țara noastră. Printre ei este și un englez care a ajuns în comă la Spitalul Clinic Republican acum 2 săptămâni. Acesta și-a revenit după ce 30 de medici au luptat zile în șir pentru a salva viața. Ronnie Slade, în vârstă de 62 de ani, a fost în comă timp de 3 zile. Bărbatul a ajuns în această stare din cauza unei pneumonii care i-a afectat plămânii și rinichii. Every day I'm stronger and better, and I think, well, thank God for that, you know, because without these people, I wouldn't be alive. What's been done, you know, it's incredible, really. Englezul a fost preluat de o ambulanță SMURD de la un spital din Tiraspol în data de 15 ianuarie. În drum spre Chișinău, starea lui s-a agravat. Pe parcursul drumului a fost nevoie să intervenim, a fost o instabilitate hemodinamică conectată la terapie specifică pentru a menține tensiunea arterială, puls, pentru a menține funcția respiratorie, saturația cu oxigen a sângelui. Potrivit medicilor, pacientul risca să piardă lupta pentru viață în orice moment. A fost necesar de a conecta dializa renală, deoarece rinichii nu reușeau să detoxifice organismul. Pacientul avea un scor foarte înalt de severitate, cu o mortalitate predictivă de peste 95%. Au fost momente în care pulmonar pacientul nu respira chiar și cu ajutorul aparatului. În acel moment a fost efectuat tratamentul pentru a combate sindromul obstructiv. Credeam că o să-l pierdem. De ajutorul echipei SMURD a beneficiat ieri și un bărbat din raionul Florești. Acesta a fost transportat la un spital din capitală după ce starea lui s-a agravat din cauza pneumoniei. Până în prezent, ambulanța Serviciului Mobil de Urgență, Reanimare și Descarcerare a fost solicitată de 4.000 de ori, iar elicopterul SMURD a intervenit în 4 cazuri.